Bună ziua, dragi prieteni, la o nouă ediție a Efectului Observatorului. Îmi pare că e 15, nu sigur, poate e 16, e scris acolo de sub. Un podcast în care noi încercăm prin cuvinte să influențăm realitatea și avem succes în mod inevitabil, pentru că tot ce face omul în lumea asta are un efect global, fie chiar și mic, dar uneori un val din asta, o vibrație sonoră se poate transforma într-un taifun sau din contra, să liniștească unele taifunuri. Azi nu știu ce să facem, dar suntem recunoscători companiei Castel Mimi și vinurilor Castel Mimi, în special roșu de bulboaca, cel mai bun vin din colecția lor. Hai să zicem cel mai bun, cel mai căutat. Ei mai au cele mai bune, dar pe diferite nișe. Pentru susținerea podcastului și o să avem, sau îmi pare că voi când vă uitați la podcastul ăsta, voi deja ați văzut ediția specială de la podcastul cu Mimi. Dar dacă n-ați văzut-o, puteți să o căutați. Azi îl am în studio ca invitat pe, hai să zic, bunul meu prieten, eu nu știu cum altfel să spun, Arcadie Cotruță, care în primul rând este educator. Eu așa înțeleg. Da. Din conținutul tău, din și tu discuți și te pasionează și ți-e interesant. Noi ne știm din ce an? De prin 2003, nu, 2000, cât era, nu știu să mă gândesc, erau timpurile cu frauda bancară, deci o leacă înainte de asta, deci prin 2000, când s-a întâmplat? Când s-a furat miliard? În 2015, Oi, da? târziu, 2014, 2013. Atunci noi deja țin minte că... Eu te știu pe tine de prin 98, 99. Asta tu mă știi din 2013, da? Nu, tu erai fratele mai mic, care era vizibil. Da. Mama ta mi-a fost profesoară de biologie. Știu, să transmit salutări. Și eu îi transmit salutări. Au fost lecții foarte plăcute, pline de informații, relaxate. Eu nu țin minte nici un stres în timpul lecției. Dar ceva ții minte din biologie? Da, destul de multe. Destul de multe. Apropo, eu la noi în Mahală, la noi în sat, eu sunt expert în faună, tractul gastrointestinal. Eu sunt omul care poate vorbi despre tractul gastrointestinal ore întregi și despre gradele de protecție a organismului pentru ceea ce se întâmplă în acest mediu extern care se află în interiorul nostru. Dar, mă rog, asta e altceva. Ce faci tu? Eu mi-am pus așa, am revenit acasă în decembrie pe o lună. Pe o lună? Pe o lună până când și mi-am pus un plan mare, am zis că dacă tu nu anunți dacă tu nu anunți, Arcadie, că tu vii și ești deschis la fel de chestii interesante. Că tu vorbești cu tine des așa? Da. Tu, Arcadie. Da, știi, da. a fost... Eu studiu psihologic. Oamenii ăștia lor le știu că eu tot timpul întrerup invitatul. Dar asta e discuție și eu nu pot altfel. Este un studiu psihologic. Au ținut oamenii închiși 30 de zile într-o zonă fără nimic, fără niciun contact. Și au rezistat mai mult și mai sănătos și mai cu impact mic cei care aveau deprinderea să discute la tu cu propria persoană. Adică oamenii care stăteau și zice, Iosef, tu trebuie azi dimineață să faci exerciții. Și iată, oamenii care au dialogul ăsta cu sine la tu, sunt cei mai rezistenți și sănătoși psihologic. Ascult, eu uneori mă trezesc, mă uit în oglindă și spun, tu ești așa de frumos, Arcadie. Ești crasavcic. Hai, dă-i foiala. Go do it. Ți-ți-o mers. Băgăm o leacă de homoerotic, dar tu ești crasavcic, adică ți-i ușor să spui asta. Dar alții e ca să uit în oglindă și trebuie să spună că-s deștepți. Sunt nevoiți. Dar let's go do it e important. Tu și anunțai? Anunț ce ai în vedere? O lună ce? Păi tu ziceai că tu ai să anunți? Eu în general, eu am anunțat, de unde s-a început acest, eu am anunțat că revin acasă pe o lună și că vreau să fac unele chestii care sunt pentru mine interesante, unele care nu le-am făcut niciodată. Eu am anunțat că vreau un podcast, pentru că, vezi, și s-a întâmplat. Adică dacă să-ți dorești un Lamborghini, dar, mă rog, Dumnezeu îți dă și ce. Eu am anunțat că vreau să fac o dezbatere. Okay. Și vreau să planific cu haita mai veche de debater, pentru că asta este... Dar în ce format, unde vrei să faci?
Scuze, vreau să fac în formatul genul 2 la 2 sau 3 la 3, un fel de Karl Popper sau Dar Policy. filmat, televizat, într-un studio. Nu, eu nici nu știu dacă e necesar ca asta. Eu vreau să fac mai mult pentru public. Că înainte și la propaganda erau așa unele tematici, când eram ca Andrei Panici viu și eu tare vreau să mă întorc. Chiar recent discutam ce topic, știi? Pentru că una e să discut despre moralitate și etică, alta e să faci un fel de policy debate în care încerci să soluționezi o problemă. Și noi discutam recent despre finanțarea electorală, pentru că am e hype mare, cât spate, cine spate de finanțare, nu? La Orhei sunt alegerile primarului, a să fie. Da, mai despre finanțarea electorală, la și este. Am deja, nu e actual, dar înainte poate. Păi lipsa finanțării electorale poate să fie și ea o temă. Pentru că e o temă bună, știi, când auzi Elon Musk a finanțat cu 150 de milioane și asta se dă ca un exemplu de o parte bun. Ce a finanțat? Campania electorală a Donald Trump. Și există alte versiuni în care limitează, eu nu știu, în Moldova aparent există o limită de 4.000 de lei sau cât acolo. Eu cred că asta și e de fapt argumentul. 150 de milioane asta e bine, dar 4.000 de lei asta nu e bine. Da. Și undeva trebuie... Nu, invers. Și ai să faci dezbatere, așa, podcast este, dezbatere este și ce mai faci? Alta, eu vreau să mă întâlnesc cu oameni cu care putem schimba idei și care posibil putem să construim ceva. Ok, gata, avem. Caut locații pentru tabără de copii în Moldova. Noi vrem să deschidem în Moldova. Dar și cerințe și criterii tu ai pentru locația asta? În principiu asta nu poate fi un pensionat sovietic vechi, pentru că conceptul meu nu se lichește. Mai sunt așa, din ce am văzut eu. Îmi pare că la Holercani s-a mai păstrat stilul ăsta. De altă parte, nu poate fi acest roscaș din aur. Deci fără Richland de la... Da, el tot nu se Greblești sau cum spui? În mod ideal, să trebuie să fie o locație care complet să o iau eu. Da? Pentru că organiza nunți cu mătrii, discoteci, sâmbătă și duminică, în paralel cu și merge o tabără. Câți copii să vină? Și din ce țări? Eu tare aș vrea în Moldova, pentru ca să inițiez un proiect, în principiu, rațional, trebuie să te gândești la un 50-60 de copii pe sesiune. Să fie cazați acolo? Da. 50-60? Da, și asta e mai greu. Tare multe pensiuni deodată de cad. Că eu mă gândeam la Casa din Luncă, mă gândeam la... Nu, sunt câteva opțiuni. Poate că noi cu 30 am putea începe, dar modelul la 30 e destul de complicat și dinamica de grup e diferită, pentru că ei toți vin o leacă de vârste diferite și e greu să-i unești. Tu copiii ăștia îi pui și împreună în câte doi în cameră poți să stai? Adică poate să fie 25 de camere sau trebuie 50 de camere? Nu, în general ei trebuie să stai câte 4 în cameră. Câte 4 în cameră? Atunci Casa din Luncă e cu resort. Double beds, bunk beds. Deși e bun Orheiul vechi, că e aproape să-i aduci de la aeroport, relativ. Îi cazează într-un loc care e frumos în sine și asociază Moldova cu ceva fain. Nu e pur și simplu un loc generic, e ceva cu individualitate. Și poate să nimerească pe diferite evenimente și diferite proiecte care au loc acolo cu comitent și să face sinergie. Eu în principiu mă gândesc că publicul țintă e mai curând moldovenii și oamenii care trăiesc aici. Deci din diaspora? Din Moldova care trăiesc. Și ăștia din diaspora care vin cu copii, tot undeva să-i dea. Că asta e o problemă în principiu. Dar ce să faci cu copilul tău vara, eu având 3 și uneori mai venind prin Moldova cu toți 3, devine leacă complicat, știi? Adică ori trebuie să te ocupi numai cu asta, să-i duci, să-i aduci și apropo, Moldova nu e ieftină la nivel de distracții pentru copii. Și doi, dacă să-i dai undeva, atunci, nu știu, oferta înainte era destul de limitată. Există tabere de zi, în care îi dai dimineața și ei seara și ele de obicei se fac pe lângă centri sportivi și mai departe, dar opțiunea, uite, cum noi facem tabere care are project-based, în care ei, nu știu, creează un univers acolo. Vara asta noi ne planificăm, de exemplu, să deschidem primul muzeu interactiv virtual și că 120 de copii o să lucreze la crearea unui muzeu. Vadlu Vodă. Da, la Vadlu Vodă. Trebuie să duci la Vadlu Vodă să vezi. Fost peste tot la Vadlu Vodă, da. Și ori spre mari, dar problema cu Vadlu Vodă e alta, că modelul lui, cum s-a creat Vadlu Vodă, este că noi sâmbătă și duminică avem nunți cu mătrii și pe asta se țin. Și lor e tare greu, adică îi spun, uite, de luni până vineri eu ți-o dau. Which is again, e posibil, dar e greu. Ascultă, noi continuăm să facem tabere în Ucraina. Clar că vin numai ucraineni la noi, dar vara, de exemplu, noi am avut și
știi, pentru dânsii Dar unde în Ucraina? Că tot sub depinde. Cernăuț. Mai aproape așa o leagă de noi. Înspre Noi suntem munți? la... Înspre... Nu, în Migovo, care e de fapt la 10 km de vamă cu România. Când ăștia România au ridicat avioanele de vreo 2 ori vara, pentru că zburau S-auzi. dronele. Da, să aude cum zboară avionul. Dar ok, adică acolo îi trimit. Că e mai bine să-i trimiți acolo decât să-i ții în Kiev. Asta da. Sau nu mai vorbim de alt oraș. Ok, succes. Mersi. Deja lista e aproape finalizată, a rămas locația să găsești. Căutăm, da. Dar tu când ai început să te ocupi cu copiii și cu educația și cu taberele astea? În 2013-2014. Eu am cunoscut-o pe Irina, pe soția mea. Ea la momentul acela deja deschisese tabăra de câțiva ani și era un booming business în timpul acela, pentru că noi eram un fel de prima tabără complet în engleză. Adică tot stafful nostru, profi, counselors, monitors. Asta era în Moldova? Nu, asta era în Ucraina. În Ucraina. Da. Și chestia asta era destul de mare și eu sufeream purtând costum în fiecare zi și organizând fel de mese rotunde și invitând experți internaționali care să... Coffee break-uri erau? Coffee break-uri trebuie de gândit. Rapoarte, bugetări, liste și așa mai departe. Și acolo în pădure, Arleata, în engleză. Ascultă, acolo eu mă duceam și făceam inițial traininguri pe dezbateri și eu mă conectam tare cu acești copii și eu înțelegeam că că îi schimb. Nu pe tăți, știi? Dar când tu lucrezi cu 30 de copii și vezi că 2-3 să mă lipsesc și vin să te mai întrebi întrebări și după asta la anul îi vin anume pentru că tu iar vii și să faci un training și îi sună și spun, dar când să fie acolo Arcadiu? Și spunem, băi, nimeni nu sună în office spune, ascultă, dar când mai organizezi următoarea masă rotundă, știi? Și acolo eu mă simțeam complet alt om. Și cu cât eu am început să mă implic mai tare și mai tare în organizare, în management, în a crește. Noi, la un moment dat, în Ucraina erau 3 locații în paralel care le făceam. Și asta devine acest business aspect, antreprenorial. Și voi vă focusați doar pe Kiev sau pe toate orașele mari? Sau... Noi, copiii vin din toată Ucraina. Înainte, dacă sincer, noi aveam, înainte de 2014 erau destul de mulți ruși care la noi veneau. După asta s-a oprit, clar că... Dar clar că la prețul la care noi vindem, noi nu suntem ieftini, probabil acum, ok, acum e mai echilibrat, că piața a dispărut practic în Ucraina, dar înainte eram un fel de high-end, așa, un fel de produs. Și veneau de peste tot, dar în mare parte clar că din orașele mari. Kiev, Odessa. Ce vârstă avea copiii? De la 7 la 18. Rada mea... De ce nu este de copii? Ei doar au și probleme, nu-i doar hop-hei la lume. Gen? De vârstă sau din așa familie? Să nu doarmă nopțile multe ore. Noi avem așa o programă intens, când noaptea îți dorm. E special, eu nu evident și... Dar clar că sunt probleme. În principiu asta e și... Vezi că chestia cu educația, tipa, îi duc la școală 9 luni și după asta tu mai ai 3 luni de vară în care, ok, mai trimis la bunei, dar acum chestia cu bunei o leacu dispărut, asta nu se ca pe timpurile noastre. Și eu cred că vara este din contră, dacă ei tot anul îi dau foială cu academic, da? Adică îi învață pe și academic, eu cred că, uite, vara poți să înveți skills-uri, poți să înveți valori. Deși toată lumea, aproape toată lumea, că știu că sunt țări care vacanța de vară au redus-o la maxim după ce au făcut analiza impactului. Fac așa chestii absurde, cum ar fi pui copilul într-un regim intens de dezvoltare a creierului timp de 9 luni, în care îl deprinzi cu un program încărcat. Și după asta 3 luni leși procesul acela să dilueze. Și după asta iară. Dar în viața reală niciodată tu nu ai așa situații în care tu... Nu e ca revenirea la școli catalane în septembrie, când noștri se întorc, primele 20 de zile, ele nu zile complete. Adică ei nu se întorc și fac o zi complet. Gradual. La început se începe cu 50%. Adică ei vin, fac câteva lecții, mai aleargă, se mai duc și de mează le dau drumul acasă. Adică ei când revin din vacanță, așa
o intrare lină în mare, știi? Am înțeles, are sens. Deci tu ai experiență, mi-ai spus mai devreme, ai 3 copii a tăi, Da. pe lângă sutele de copii care sună și întreabă când ai să predai. Și ei fiecare au fost născuți într-o țară diferită. Moldova, Ucraina și Spania. Catalonia. Toți 3 au avut experiență de a fi educați în sistemele astea 3, da? Da, eu am fost la școli peste tot. Tu poți compara un pic sistemele de educație din țările astea. Da. Cum crezi, care sunt părțile bune și părțile slabe la toate 3? Eu de asemenea pot să trec și prin prisma mea, că eu tot am învățat aici, în Franța, în Anglia, inclusiv în școală și eu cred că în Moldova se face carte de asta serioasă, adică la nivel academic, teoretic, la noi se învață atâta cât în niciun alt loc nu se învață. Asta să fie de asemenea și partea rea. Tu ai învățat la Eliade. Da. Crede-mă, sunt licee în care nu se face carte foarte serioasă. Posibil, dar programul din Eliade tot doar nu inventează programul lui. Merg după cărți și după curicula care este stabilită. Deci e multă materie. E multă materie, da. Și materia asta, ok, poate la nivel de școli diferă de cum tu o predai, dar eu când am ajuns în Anglia, am câștigat o bursă să mă duc să termin ultimii 2 ani de școală acolo. Deci eu am putut să mă duc, ok, poate că și eu eram bun, asta nu e numai sistemul, dar eu am putut să dau toate examenele de matematică care ei le fac timp de 2 ani după primul semestru. Că eu am spus că eu deja știu. Eu am spus că nu, dar trebuie să vii la lecție, am spus că ascultă, acolo plătești pentru examene. Fiecare. Și eu am spus că eu plătesc pentru examenele astea, dacă le pic, continui să merg la voi la lecții. Dacă nu, ok, dați-mi voie să învăț și altceva. Și le-ai dat? Da, le-am dat. Matematica și franceză. Și după asta am făcut matematică avansată, care apropo se face leacă mai mult decât la noi se face. Adică, dar acolo eram eu și 2 chinezi. Am înțeles. Și aveam 8 ore pe săptămână, în 3. Șterb. Și te-a ajutat în viață. Știi, este un meme pe Facebook. Încă o zi a trecut și n-am avut nevoie de A plus B la pătrat este egal cu A pătrat plus 2AB plus B pătrat. Nu, eu nu cred că toată teoria asta este benefică. Adică dacă noi vrem să ne comparăm, eu spun că e bine pentru că se face carte și termini doba, întrebarea e dacă ți-e trebuie. Eu nu cred. Mă rog, acolo tu pur și simplu ajungi la părți ale creierului pe care tu le antrenezi, pentru că, mă rog, după asta tu le aplici în alte părți fără ca să-ți dai seama. Anumite principii logice, anumite decizii, anumite evaluări instantanee pe care le faci pe diferite situații. Un sistem de gândire critică, poate, da. Uite, mie îmi place să fac engleză în ultimii 2 ani, când îi spun că deja în loc să continui să înveți 15 sau 16 obiecte cât la noi să învați, tu îți alegi 3, 4 și tu continui. Adică eu cred că poate dacă tu la 16 ani încă nu știi cine tu vrei să fii, și asta e altceva cu care eu mă ocup și cu care lucrăm mult, eu cred că tu precis știi cine tu nu vrei să fii. De exemplu, maică mea tot era profesoară de biologie și eu foarte mult o iubesc pe dânsa și cred că e profesor bun, dar eu am urât biologia toată viața. Poate inclusiv că era profesor de biologie. Dacă vrei să asculți despre tractul gastrointestinal, o lecție super pasionantă, care să te ajute, chiar pe toți îi ajută. Eu pot acum să facem pauză și o oră să vorbesc. Nu, eu țin minte sternocleidomastoideu. Vezi? Poți să ții minte așa un cuvânt lung. Este un mușchi. Este, da, așa cu mușchi? Da. Îmi pare rău. Ceva de la amestecat. Eu știu că sistemul englez are un minus pe care tot să-l spun, este că, în principiu, societatea lor nu prea are lifturi sociale și tu ești destul de blocat la nivelul de venituri și intelect și oportunități pe care le ai și școala cumva favorizează asta pentru că oamenii din familii aristocrate și bogate tot timpul învață la licee private foarte extrem de nu știu cum, dar cei și la dâns se numește private school, dar de fapt e public school, adică e școala publică, e cumva nu foarte calitativă, mai ales în ultimii ani. Grammar, acolo tot sunt diferențe. Există grammar schools, care sunt fel de top școli publice care e imposibil să intre. Adică în dânsele trebuie să fii atât de bun și eu sunt de acord. Ei încă și mai scot damăși din public și au făcut un fel de chestie aparte. E foarte elitist sistemul, da? Da, dar la universități, de exemplu, nu poți. Înainte era o problemă că intrau clar că mult mai mulți din școli private, după asta i-au adoptat legi și de fapt ei obligă universitățile să iei mai mulți copii din școli publice, altfel nu îi finanțează.
din partea statului. Noi am pornit cam de la același sistem, dar ce a făcut diferit ucrainenii față de moldoveni? Nu, uite, a mei au fost la școli în Ucraina atât publice, eu am dat ultimul an, de fapt, din septembrie până în februarie, când s-a început războiul, eu au fost la școală publică din sat. Noi trăiem sub Kiev și îți duceau la o școală publică din sat, foarte bună. Evident, satul era bogățel și cred că scurgești la școală. Nu, da, scurgești acolo niște... Ei era nu foarte diferite de școli moldovenești. Era foarte multă teorie, erau destul de stricți, dar era aproape. Eu până la urmă mi-am dat seama că cea mai bună școală asta e școala care e aproape. Pentru că înainte de asta ei mergeau la școala în care inclusiv și eu și Irina am pus umerii. Noi am făcut o școală împreună cu sora Irinii și cu asta partea unui holding în care noi eram. Și noi am făcut școala în principiu pentru că vrem să-i trimitem pe copiii noștri la niște școli și vrem să facem... Cât e de greu să faci o școală în Ucraina? Greu. Greu. Dacă vrei să faci... Este corupție. Dacă vrei să faci pentru profit, adică dacă asta este un proiect al tău în care tu vrei să scoți bani, atunci asta e complicat. Mai ales dacă tu pornești la premiza că tu nu vrei să faci o școală ca restul, știi? Tu vrei să faci o școală diferită. De asta destul de mult noi am mers prin Israel, prin Finlanda, prin Danemarca, am analizat diferite sisteme de educație. Sunt exemple tare pricolne. De exemplu, în Finlanda, îmi place, este o școală în care școala se termină când tu răspunzi la 10.000 de întrebări. Deci sunt întrebările, ele sunt online, tu poți deschizi, tu ai 10.000 de întrebări de răspuns. Poți să iei 9 ani să răspunzi la toate, poate 12 ani, 15 ani să iei. Dar cum asta e integrat într-un sistem academic care... Nu, în baza la aceste întrebări, ei clar că au creat despre ce noi pe tine te învățăm. Învață cam tot aceeași, numai că formatul e, uite, săptămâna asta lucrăm la această întrebare. Înțelegi? Noi am avut, de exemplu, am luat o practică din Israel. În ce sat asta, în ce oraș? Trebuie să caut, când am înțeles trecut. Asta e o singură școală? E școală specială? E școală, imediat că a făcut, adică tu poți cumperi întrebările sunt available, poți să le găsești, dar sistema, curicula, cum ei lucrează cu acestea, asta e ți-o vând. Un fel de franchising poți să faci. Deci sistemul de educație din Finlanda permite diferite tipuri de școli și diferite tipuri de abordări în educație. Eu nu știu dacă ei, iarăși, noi vorbim dacă ai licență. Eu cred că în Moldova iarăși, adică poate o leacă prin păpșoi, dar tu poți să-ți creezi un spațiu în care iarăși, noi vorbim înainte despre cum să calificați copiii ăștia care îți duc la proiecte educaționale de genul școli de astea. Tu poți să-i faci ca homeschooling și asta este o platformă în care ei vin, nu-și fac homeschooling, pur și simplu să ajutați de profesori. Probabil ei trebuie să fie înscriși la vreo școală în care îi dau examene la sfârșit de an, ca ei să fie partea sistemului de învățământ. Adică la noi așa era, ei erau partea a școlii noastre, dar erau înscriși la altă școală care era licențiată, că ei fac distance learning, care îți dădeau examene atunci când trebuie să le dai. Dar e greu. Și știi ce e greu? E greu că noi avem ideile astea, că noi vrem școală alternativă, democratică, să nu există clasă, să existe mixed learning curves, atenție individuală și la părinți tare le place tot asta, e că cum sună, ei tot sunt ăștia mai tinerei, mai hipster, știi, care spun da, mă trebuie ceva de schimbat. Și apoi începi și trec 2-3 luni și el vine la tine și spune, ascultă, da, tot asta e bine cu valorile voastre, cu democrația, dar cum e la matematică? Ce faceți voi la matematică, știi? Și tu revin aceeași chestii în care, dacă el nu vrea să facă matematică, de exemplu. Noi am fost la o școală în Hadera, în Israel, o școală complet democratică, prima școală democratică care a fost. Asta înseamnă școală democratică în care copiii aleg ce să fac. Ei sunt implicați în procesul, de exemplu, ei aleg profesorii. E un proces prin care profesorii trec interviu la copii și copiii votează pe cine alegem sau nu. Ei aleg ce obiecte îi fac. Și nou, directorul de acolo ne povestește. Noi am avut un copil care primul an, el vine la școală, se așeza pe iarbă și prost se uita în cer. Și așa au trecut o zi, 2 săptămâni, 2. Și noi spunem, nu cum așa? Și voi și nu treceți nicăieri. Spune, nu, noi nu atingem. El a început la un moment dat, a început să plictisească și a început să joace fotbal, tenis de masă. După asta s-a dus la prima lecție de muzică acolo. Deschidea ușa, se uita, după asta închidea. Și a zis, uite așa, la sfârșit de an, el s-a alăturat la toate clasele care trebuiau,
când ei se apropie de examene și ei îți dau seama că trebuie să recupereze mult material care cândva l-a pierdut, nu? Se bagă și fac lecții intensive și fac asta. Eu spun, poate pentru dânsul acolo, primul an a fost nevoie de conexiune socială, să nu pui pressure pe... Adică eu zic că asta tot e extrem. Clar că eu tot mă uitam la la... Nu asta că e extrem. Pur și simplu asta... Noi asta vedem că e extrem pentru că noi nu înțelegem că deformarea psihicului, care nu se vede, e de fapt mult mai formatoare de realitate decât orice altceva care se vede. Noi vedem un copil și el e întreg, e sănătos, e român, e bine hrănit, e îngrijit, are încălțăminte și el merge pe drum, dar el se ține de gard și se teme de tăți. Și asta e pe toată viața. Da. Dar asta nu se vede. Tu nu poți duci într-o școală, de exemplu, în satul, nu știu, Căpcăuț, și să vezi acolo că să intri și să înțelegi. 80% din copiii ăștia sunt abuzați, se tem să vorbească, se tem să se exprime, își inhibă toate emoțiile, își inhibă dorințele, au vise urâte legate de școală și așa mai departe. Nu poți asta să vezi și să măsori. Și din cauza la asta, e partea cea mai esențială a realității, de fapt, care se face în școală, ea este invizibilă. Noi în școală facem lucruri incredibil de importante pentru tot restul vieții unui om, fără a fi conștienți de ce noi facem. Dar ne prefacem că predăm matematica sau limba română. Sau... Nu, uite, asta e, să revin la întrebarea ta. La prima adunare de părinți la care am fost la școala lui David, care tot e publică, noi nu plătim pentru dânsa. Școala lui David de unde? Din Spania, din Catalunia, din Barcelona. E o școală catalană, adică îi învață TET în catalană și limba spaniolă învață ca limbă străină. Are engleză și limba spaniolă ca două limbi străine care le învață. Și am fost la prima adunare de părinți, eu am ieșit de acolo și am plâns. Eu niciodată nu m-am gândit ca să plâng după o adunare de părinți. Deci ți-o zis că nu ai dat bani pentru perdele? Eu am ieșit și am plâns pentru că adunarea de părinți a început cu 10 minute de meditație. Deci pe noi ne-au pus într-un cerc și au spus că noi acum să facem un exercițiu de meditație. Vă rugăm să închideți ochii. Și a fost guided meditation în care profesorul ne spunea ce noi trebuie să gândim. După care au urmat 20 de minute de joc. Deci pentru că noi nu ne știam cu alți părinți, la și clasele se schimbă în fiecare 2 ani, ei mixează clasele, care e și o sursă de traumă, dar aparent după asta când ai trecut de vreo 2-3 ori prin asta, da, mă, ei sunt ok, se uită la această idee cu alți ochi. S-a început cu un joc în care noi trebuia să spunem de unde noi suntem, ce vis noi avem și o minciună și un adevăr, ceva genul ăsta, știi? Și oamenii care se conectau cu tine trebuiau să schimbi cu locul, trebuia să alergăm. Tot asta era în catalană, mie mi-era destul de complicat, pentru că eu nu tare înțelegem, dar eu înțelegem că acolo se întâmplă ceva și că asta nu e de asta, te-ai așezat, știi, și ți-ți povestește. După care a urmat, în jur de vreo o oră și 15, a fost un fel de explicații despre ce valori ei o să cultive la copiii noștri anul ăsta. Ce valori. Și vorbeau despre comunicare, despre empatie, despre bullying și cum noi cu asta lucrăm. Și ultimele 15 minute au fost despre ce obiecte ei o să aibă anul ăsta. Matematică, știință, catalană, asta să facem aici și chiar șaselea erau filmate de copii, deci eu au filmat copiii care explicau, uite la ce noi lucrăm și mai departe. Și eu am ieșit de acolo și ne-am dat seama că am fost la o adunare de părinți cum eu niciodată nu m-am așteptat, da? Pentru că ideea noastră de adunare de părinți să-ți da asta, cum învățăm, ce să facem, care sunt notele, care este curicula și banii care trebuie de... care eu n-am o problemă, apropo. Eu cred că... dacă un băiețel, de obicei un băiețel la vârsta aceea, face o barabață, trebuie față de toți, de ridicat părintele, de spus. Copilul dumneavoastră este un neobrăzat, dumneavoastră nu l-ați educat bine. Iată ce s-a întâmplat, rușine. Trebuie să vorbiți. Eu nu știu dacă asta cu energia asta, dar... Vine acasă. M-ai făcut de rușine. Da, eu și am de rușinat. Cu toate că eu n-am un băiețel și nici copil la școală, dar eu
Înțeleg și asta. Eu știu așteptarea asta a părintelui de la adunarea de părinți. Care așteptare? Iată, tu stai acasă, Aha. elev. Tu știi că azi e Că ai adunare de făcut-o- părinți, pentru că tu transmiteai părintelui. Că e că joi și e adunare de părinți. Și tu aștepți să vină mama sau tata de la adunarea de părinți. Dacă se duce tata, el era așa, mai relaxat. Dacă vede mama de la adunarea de părinți, îți dai seama, ea toată ziua a lucrat. Seara s-a dus la adunarea cei de părinți. Și la adunarea cei de părinți, ea în sine e stres. Într-a doilea rând, informațiile despre mine. Și de bigini, da? Că Da, acolo tu pe uite, nimeni uite, n-aplaudă. și hal eu am crescut și om rău am crescut, îți dai seama. Deci de fiecare dată era, cum chiar așa, știi? Că tu îi dorești așa de deștept, dorești așa de bun. Deși tu e că asta ai făcut? Sau deși la tine așa nu s-a primit? La tine încă nu s-au început notele la școală, da? Uite, eu trec prin chestia asta. Încă nu e la școală. Ea are 5 ani jumate. Noi încă discutăm dacă anul viitor sau peste un an să dăm la școală. Apropo, tu și recomanzi la 7 ani jumate sau la 6 ani jumate în prima clasă? La 7, cred că jumătate. Eu nu văd această fugă, nu înțeleg unde. Eu tot vreau la 7 jumate, dar evident că în jur toți se uită la Catinca și spun că ea e foarte dezghețată, foarte deșteaptă. Da, nu știu. Hai să călisim, hai să dăm la 6. Să-i tăiem aripile mai repede. Am înțeles. Bun. La mine știi cum, s-au început notele. Reel. Da. Poți spui să voteze lumea și... Tu ești expert în educație. Poți să numești expert în educație? Sau practician în educație? Da, eu am de-a face mult cu educație, eu nu știu dacă sunt expert. Eu am opinii. Eu mă uit la conținut tot de pe Instagram și interacțiunea care tu o șeruiești cu noi, cu copiii tăi. Și mie tare îmi place, iată, abordarea asta a rolului de tată pe care tu ai, știi? Pentru că eu văd ceea ce am și eu, dar au foarte puțini oameni în jurul nostru în Moldova. Asta e înțelegerea situației și a faptului că tu îi leși copilul spațiu și tu cumva, ceea ce văd la tine este că tu tot timpul, de exemplu, dacă e o pauză, tu leși pauza să decurgă. Dacă copilul are o anumită stare, tu leși starea, știi? Nu sari să-i spui, să ghișești, să avansezi. Deci tu cumva ai sentimentul ăsta de tata ca cel care îți creează spațiu în care copilul se simte protejat și liber să facă ce vrea, știi? Și acolo apar stările astea care sunt a lui. Nu sunt induse, nu sunt obligate, nu sunt... Hai să râdem. Da, Irina spune că noi suntem containerele emoțiilor copiilor noștri. Fie pozitive, fie negative. Eu nu prevăd cum sunt eu, nu știu cum ei interacționează. Eu cred că, uite, pe lângă ce tu ai spus, cu care eu sunt de acord, eu cred că mai am așa un fel de chestii în care eu încetișor încerc să le propun, da? Să le dau o palitră de opțiuni care ei ar fi bine să le încerci. De obicei, eu vreau să le propun ceea ce mie îmi place. Dacă eu escaladez munți sau îmi plac hiking-urile, eu un hiking și la asta. Da, ei pot să mără, eu leac, nu știu, cum, că e departe, că e cald, că apă trebuie. Eu le explic că la sfârșit e să înțeleagă de ce. Și înțeleg? Eu cred că când ei ved că au urcat un munte întreg și că asta au putut să facă, da, subliminal undeva la dâns și că asta au putut să facă. Eu am luat-o pe Catinca la ciperci ultimii 2 ani și erau multe momente tare bune în care ei găsea ciperci, se bucura, să le identifica, dar iată, toamna asta, ea într-un moment zic, Catinca, hai mâine la ciperci. Și s-a uitat la mine și a zis, tata, eu urăsc să merg la ciperci. Eu nu vreau niciodată la ciperci. Și zic, deși nu mi-ai spus mai devreme. E cam nu-ți spun, Nu m-ai întrebat. Nu m-ai întrebat. Și eu înțeleg că asta cumva e valoros, știi? Ea are alt interes. Peste 2-3 ani poți să aduc aminte despre momentele cele altfel. Că la mine sunt și teenager years deja, știi? Și o leacă mai tot așa. Dacă înainte erau... Ce înseamnă asta? Cum tu îți dai seama că s-a început anii ăștia? Privirea se schimbă. Adică Leila, care are 11 ani, dar ca fată e o leacă poate mai rapid, la dânsă uneori, știi cum, le povestești, le spui, avem așa o idee, mâine cu copilașul ne ducem, pam, nu știu, eu tot la ciperci am încercat să-i scot recent, știi?
Și privirea ei, de asta fixată, care se uită așa lung, știi? Eu înțeleg că gata, că acolo nu mai... Asta nu-i fata tati. Asta e domnișoară care analizează propuneri. Și în capul ei se gândește cum să fac asta să fie mai puțin dureros pentru mine, știi? Cum să-mi spună direct sau... Și îi spun, Leila, tu nu văd să reacționez. Eu spun, eu reacționez. Asta e reacția mea, da? Am înțeles. Ok, se schimbă. Apropo, zona aceea trebuie să fie opluat la voi anul ăsta, în Catalunia. Da, ciuperci și Binișor. Și în munți, hribe albi, chestii mânătări. Hribe albi. Și au astea Amanida Cesaria, care e un ou care crește, care e superb, arată de asemenea. Bine, ne întoarcem la educație. Școala din... Ai plâns. Ai ieșit sau ai plâns de acolo? Asta e școală publică, nu e ceva special, nu e pur și simplu școală de... Ca să ajungi la școli publice, sau de ce au școli publice, au școli publice private, concertado se numesc, pentru care trebuie puțin să plătești, genul, nu mult, dar, eu nu știu, 100-125 de euro poate pe lună. Și după asta au școli private deja, da. Deci, uite, la noi am aplicat, tu nu știi unde este trimată, tu aplici, în dependență de unde tu trăiești, ești repartizat la școlile din sectorul tău. Și toți 3 copii la aceeași școală? Nu, că pe fetele le-au trimis la o școală concertado, care e puțin mai strictă, chestii de religie mai fac și așa puțin. Acolo n-am plâns, am fost la lecții Religii sunt catolici? Ce înseamnă religie? Au lecții de religie. Și ce se preda la lecții de religie? Presupun că diferite valori religioase. Dar că eu nu cred că învață... Sunt diferite valori la diferite religii. Eu cred că învață despre 10 porunci, despre de ce este bine să nu știu, vorbește în van numele Domnului. Creștinism. Da, cred că un fel de... Interesant. Asta de la Franco la și s-a păstrat? Sau de ce e așa de... Uite, școala asta, Pia, la care se duce, recent eu am avut zi în care Rada și Leila îmi spun că noi mâine nu avem lecții. Eu zic, de ce aveți? Eu zic, noi celebrăm pe Francisco Pizarro. Loyola, nu. Eu nu știu cum... Pizarro nu, că este mai timp conquistador în Peru a fost, dar Francisco... Loyola. Și eu întreb, de el cine? El a spus că el a inventat școala. Eu zic, băi, nu, școala precis nu a inventat-o Francisco. Acolo stă de mii de ani. Și după asta am intrat pe Wikipedia și aparent el era un monah, un preot, care a creat prima școală Pius. Și de asta școala se numește Pia, pentru că era prima școală pentru copii săraci. În anul 1511, vreo 500 de ani în urmă, el a creat și după asta s-a dezvoltat ca franșiză și uite, ei au, de asta eu cred că ei au această conotație religioasă încă de 500 de ani în urmă. Eu cred că arabii care în anii 700 aveau școli publice, tot Bagdadul zâmbesc la acest articol de Wikipedia, dar să zicem. Nu, Pia, el e inventatorul nu la școală, dar la școala Pia, la care Pius School, da, Pioasă, da. E bine, toți trebuie să mândrească cu ceva. În Moldova, tu te gândești să revii chiar mai tare, dacă faci planuri să faci aici tabără. Da, eu în general am așa o chestie că de la 16 ani n-am trăit nicăieri mai lung de 3 ani. Deci fiecare 3 ani eu am schimbat țara sau localitatea, nu țara de obicei. Deci din Moldova te-ai dus în Anglia? Da, din Anglia m-am dus în Franța. În Franța? Da, în Franța ce ai făcut? Universitate tot, a fost la Sorbona. La Sorbona? Da. Tu ai terminat Sorbona? Am terminat Cambridge în Anglia și Sorbona în Franța. Și nu ești ministru să pui acum... Ia că poți că... Bine, am înțeles. După Franța ce ai făcut? După Franța am venit 3 ani poți să termini Sorbona? 2 ani am stat acolo. Dar chiar dacă în 2 luni ai terminat ești. Eu am avut o programă, eu am făcut drept francez-englez și am terminat cu licență engleză, licență franceză și cu masterat în Franța. Adică în 2 ani eu am făcut și licența și masterat. Că tu am ajuns copiii să-și aleagă facultatea. Tu la ce te-ai gândit? Uite, asta e una dintre problemele. Deși eu am ajuns, pentru că atunci nimeni nu m-a ajutat. Am înțeles. Atunci nu erau, una dintre problemele, eu atunci mă gândeam să fac ori matematică, ori economie, ori drept. Economie că fratele meu făcea și lui plăcea,
Matematica că vine pe linia de la taică meu și bunel meu și mie tare îmi plăcea și eram bun, numai că nu vroiam să devin profesor. Genul, în capul meu, dacă faci matematică la universitate, devii profesor. Și când am ajuns la facultate... Lucrează în Wall Street. Da. Dar eu ne-am dat seama numai când am ajuns și întrebam pe toți matematicieni acolo, spun, băi, voi cum puteți să fiți profesori? Și zic, nu, Arcadie, 70% din banking puteți să duc din matematică. Și zic, ok, prea târziu. Am adresat această întrebare. Ei, mă rog. Dar drept, pentru că o vedem ca o conexiune cu dezbaterile, cu interesul meu, inclusiv Și pentru din justiție. Franța te-ai dus unde? Din Franța am venit în Moldova. Uh-huh. Și am stat 8 luni, am lucrat la UNDP, după care m-am dus în Ecuador și am lucrat pentru USAID. Ai fost în Galapagos? Nu, era prea scump. Eu eram post-student, 20 de ani, acolo trebuie o mulțime de bani. Dar eu tot Ecuadorul am călătorit, un job de ăsta de a face interviuri în diferite. Am mâncat diferite păpușori, specii de păpușori. Da. Păpușoi de acela stricat așa, care e lung, dulce. Tot ai mâncat? Păpușoi negru, este un păpușoi care crește, el e negru deja. E că de ce l-am mâncat. El crește. Și pătlăjele tare multe diferite trebuie să fie așa? Da, eu recent am fost în Peru, pur și simplu. Noi am fost în mai și am făcut Machu Picchu Trail și de asta am mâncat cartofi și... Asta e țara numărul 1 din America de Sud în care eu vreau să ajung. Eu am înțeles că e cea mai diversă culinară țară din lume. Deci la numărul de fructe, legume, buieni. 4.000 de cartofi. Tu zici să sunt 4.000 de cartofi. De tip, nu, și asta nu soiuri elaborate. Nu, asta sunt plante diferite. Dar aparent tot contează de altitudine, că în dependență de unde tu ești acolo, se modifică forma și ați luat și copchii acolo sau nu, ați făcut o pauză? Da. Am înțeles. Eu cred că asta e bine pentru relație, să dai copchii undeva și să te duci pe 2 săptămâni în munți. Da. Trebuie de reconectat. Constant. Eu cred că trebuie un calendar de băgat. O dată pe an, 2 ori de o reconexiune și o discutare despre... În Peru ai fost doar în partea muntoasă sau ați fost și în Amazonca, litoral? Am fost în Lima o săptămână. La început am zburat, am stat vreo 3 zile, după asta am zburat în Cusco, am făcut un trail greu. Noi l-am luat așa de 6 zile cu o urcare la 4.400, dacă nu mă greșesc. Irinii a fost tare rău, Doamne ferește. Eu, pentru că mă mai duc prin munți, tablete de oxigen. eu nu m-am gândit, eu nu știu. Eu merg mult prin munți și niciodată n-am probleme și în capul meu, și chiar dacă am comunicat cu GPT o mulțime despre a organiza planurile, el nu ne-a spus că Arcadie, by the way, pas și rău de altitudine. Și noi n-am luat, dar ok, am luat deja. Și te bine, dar ea mai puțin bine. Nu, e nu că mai puțin bine, s-a simțit că eu credeam că trebuie să de întors înapoi. Și tu ai reușit să spui tot ce crezi tu despre relație, cât ea nu putea nimic să și hai să discutăm despre relație, nu? În momentul acela nu. Dar ok, asta a fost 2 zile. De restul, da. Dar sunt tablete care ajută organismul să treacă peste lipsa asta de oxigen. Da, dar trebuie să le iei înainte să te pornești în hike. 2 săptămâni. Să constant să te hrănești cu dânsul. Am înțeles. Pentru că în Ecuador tu deja erai la 2000 și ceva acolo. Quito e pe munți. Quito e înalt, da. Prima dată când eu mă ocupam mult cu notul și când am ajuns în Ecuador și m-am dus la bazin și am făcut 2 bazine și eu simțeam că mor și nu înțeleg, eu tipo, not kilometri și cu mine, știi? Da, acolo s-a simțit așa prima dată că orice efort fizic el e mai... Dar când tu te-ai dus în Ecuador, e ca tu zici că tu te trezești dimineața, te uiți în oglindă și zici că tu ești tare frumos. Tu ai simțit că la tine se schimbă pielea și strălucii din ochi și modul în care tu arăți în baza la aerul și apa care tu o bei acolo? Pentru că eu știu că în munți, mai ales când te afli foarte înalt mult timp, asta schimbă organismul foarte tare. Pielea, da, pentru că am ars în primele 2 zile și după asta m-am încojit. Eu țin minte prima zi de lucru în care la mine cade de pe nas, știi? Bucăți de chele, da? Bucăți de chele și mă dau seama că... Și prima zi te întâlnești cu tăiați, știi, ești roșu, știi, ești aici... Că ești Arcadie, nu de Moldova. Și cu... Frankenstein. Am înțeles. Asta, da. Și după asta îmi dădeai creme tot timpul, cred că, da? Nu m-am învățat să mă ascund de soare, să-mi pun chestii... Pălăriile astea nu-s degeaba. Am pălării de asta, n-am dus și acasă, da? Pare mi sună. Da. Și cum sunt ecodorienii? Sunt diferiți de noi?
Eu cred că eu am o conexiune mare cu America Latină. Eu am fost în Brazilia, am fost în Peru și am fost în Ecuador și eu de fiecare dată simt că o bucată din mine precis o trăit acolo sau o mers dealurile astea. Eu cred că iau un vibe o leacă diferit, o poftă de viață care o fac tot așa prin trândăvire o leacă, știi? Asta mañana, azi poate că ești de stat, de discutat, de ascultat niște muzică, de dansat. De exemplu, experiența de la un autobuz în Ecuador. Asta tu te urci și pe lângă faptul că la șofer în boxe cântă o salsă de asta, el la telefonul lui mai are altă salsă, înțelegi? Și tu te așezi și persoana de lângă tine la un moment dat pornește la telefonul ei încă o salsă. Și tu, toate salsele astea, ele în principiu sunt o leacă asemănătoare, numai ca și cum delay de o secundă, știi? Adică toate câncile și tu te trezești la un moment dat că tăți în jurul tău au muzica lor conectată la telefon și cineva se scoală și începe să danseze în mijlocul acestui autobuz cu care tu mergi. Înseamnă că este loc acolo. Da, o leacă de loc. Și apoi intră cineva și îți vinde o tabletă magică care te lecuiește de la TET, de la cancer, de la oși, de la... El începe cu prețul de genul o tabletă costă $40. Și până el iese din autobuz, e costă genul un cent, știi? Și oamenii, eu venim din Anglia, am zburat din Anglia ca să mă duc în Ecuador și îți dai seama, în autobuzele engleze în care, tipo, Doamne ferește, sune receptorul la cineva sau tu îți poți permite să vorbești. E asta în perioada, asta până la Brexit era așa. Nu poate, eu nu știu, n-am luat, dar eu țin minte că acolo era o regulă de asta sfântă, că acolo e liniște. Și aici tu mergi în discotecă, înțelegi, în dans, în acest... Eu cred că tabletele de la asta, da. Ele contribuiau, știi? Pentru că eu odată m-au chemat niște prieteni la un rave. Și era pe un acoperiș în afara orașului și eu m-am dus și mă uitam în jurul meu, dar era un fel tânț, nimic deosebit. Și în jurul meu toți oamenii erau entuziasmați și eu stăteam acolo și eu am stat vreo jumătate de oră și am chemat taxiul și m-am dus acasă, știi? Și așa și n-am înțeles, deși toți așa simțeau bine și eu n-am înțeles rave-ul. Da? Muzica. Păi și aici eu mă gândeam, poate totuși ei au și alte secrete în Ecuador. Dar ei sunt o țară în care nu se produce nimic, dar prin și se tranzitează și respectiv. În special cocaina. Și 7 ani în Ucraina. Nu, după asta noi ne-am dus în Barcelona și am trăit acolo 3 ani, l-am născut pe David și după asta ne-am mutat în Ucraina, tot vreo 3-4 ani. Și după Ucraina, când s-a început războiul, am venit aici o leac și apoi ne-am dus iarăși în Barcelona. Dar când s-a început războiul în Ucraina, tu unde erai? În Kiev. În Kiev? Erați toți cu copiii? Eram eu cu 3 copii, Irina era în Israel la o conferință de pace. Și asta pe la 4, da? Dimineața? La 5 dimineața eu am ieșit, călăuzeam bubui. Nu, m-a sunat, de fapt, un vecin și mi-a spus că Arcadi, t-auzi? Și ce ai făcut? M-am dus să pun benzină în mașină pentru că eram pe zero, practic. Dar copiii acasă dormeau? Copiii erau acasă, era Bona cu noi. Bona tot m-a anunțat că e trebuie să duc în ziua aceea. Și am spus, ok, așteaptă până îmi pun benzină. M-am dus la prima benzinărie, era coadă de vreo 2 km, m-am întors înapoi, am mai împachetat niște chestii și apoi m-am dus în Kiev să întorc benzină. Era o leacă riscant, dar am decis că no other way. Și ai găsit benzină? Da. Ei începeau deja să limiteze, genul să dai numai 10-20 litri, dar mie mi-a mers. Și apoi te-ai întors, ce ai făcut? M-am întors, i-am aruncat pe tăstrii mașină și m-am pornit spre Moldova. Mi-a luat 24 de ore să ajung. Era un buteiaj peste tot așa? La vamă era un buteiaj, nu, la vamă era rând de 16 km. Dar pe unde plăutai și pe unde ai trecut? Kamenets-Podolsk, da. Da. Eu am văzut niște mașini care mergeau pe contrasens și m-am luat după dânsele, m-a oprit poliția. Am zis că da, știi de ce pot să merg pe contrasens. Eu scris cu numere diplomaci. Și am scăscut, tipa... Și am zis să întoarce înapoi, m-am întors și după asta n-am mai arestat, iar m-am pornit, iar m-a oprit aceiași polițiști, a zis ce cu tine? Și a zis că ascultă, poți să mă arestez? Că ține cheile de la mașină, copiii ăștia 3 moldoveni, ai grijă tu de dânsi. Și el a zis că du-te. Nu, că ei deja stăteau pentru că a venit legea că nu le dădeau voie la bărbați să iasă. Și de asta acolo era, pur și simplu, blocaj. Și mi-a spus că ascult eu.
În sudul Moldovei, în genere, au dispărut polițiștii de frontieră ucraineni de la punctele de trecere. La Basarabească, acolo au fost câteva 6 ori, 8 ori în care nu era pur și simplu Nu nimic. era nimic. O perioadă. Că la Bânștot nu știi ce să faci. Da? Și casa tot a rămas acolo. Și când te-ai dus Noi să-ți iei închiriam. lucrurile sau... Noi nu ne-am dus. Ele s-au acolo? Nu, noi am văzut cineva care a împachetat randomly cum s-a primit și a trimis o rutieră în Moldova. Eu m-am dus și am întâlnit-o la vamă. Am descărcat tot, am încărcat în altă rutieră. Da, copiii cu școala, cum e transferat, ce ai făcut? Ascultă, ei inițial școala continua să predăie online, dar noi am venit în Moldova și am hotărât să-i băgăm în școli moldovenești. Arcadi, tu te consideri matur? Bună întrebare. Și Irina mi-o adresează constant. Și că vibe-ul tău e parcă ești încă un hedonist de ăsta care caută să se bucure de moment, dar poate că în ultimul timp am început să mă întreb dacă, uite, nu încep să apară întrebări de astea care sunt mai mature. Deja. De exemplu, mă trage la pământ, mă trage la casă. Dacă înainte eu nu putem să mă gândesc tipa, să am via mea, n-aș fi contra, să am grijă de o vie, să văd acolo ce faci. Poți să grești de mine până una alta. Da. Via o înlocuiesc treptat cu livadă. Da. De De asta sunt chestii care apar, uite, de maturitate. Încep să mă întreb despre sens în general, pentru și tot asta. Și cum îți răspuns? Răspund că el trebuie de găsit un mission și eu încă sunt la faza aparat în care încerc o chestie și altele. Dar îmi dau seama că întoarcerea acasă ar fi mai ușor, pentru că noi trăim, știi cum, noi trăim în Spania, de exemplu, dar continuăm să avem business în Ucraina, adică noi nu suntem fully integrați în societatea spaniolă, nu avem job acolo, e tare greu de luat un mortgage pentru că nu avem venituri spaniole exacte. Da, până că să le unele achiță. În Ucraina? În Ucraina. Și ei îți dau un certificat care tu l-arăți la spanioli că ești rezident fiscal în Ucraina. Înțeles. Și te întorci dacă acasă. Mă consider matur... Și te întorci acasă după sens. Tu asta vrei să spui. După sens, după o leacă de părinți, după o leacă de calm, după o leacă de autenticitatea care eu cred că aici se simte. Că ieri mergeam pe drum, aveam o întâlnire și m-am întâlnit cu un bătrânel care mergea cu niște ciupercuți într-un pachetel, știi? Și l-am oprit să spun, de unde ai luat? Și el și pot să-mi explice 20 de minute ăsta și mi-a explicat despre cum de scos sporii din aceste ciuperi și cum acasă de făcut de asta, cu și de stupat, îngrășământ de ceai verde, știi? Și eu mă uitam și spun, eu cred că și în Spania posibil ai puteți găsește asta, dar clar că mie mi-e mai ușor să mă conexez, da, știi, și să-l aud, să-l simt. Eu tot am trăit mulți ani în diferite țări și deși eu trăiesc în Moldova și am decis foarte simplu, pentru că eu aici pot să mă relaxez. Eu nu trebuie tot timpul să-mi încurdez capul când vreau ceva să spun sau ceva să înțeleg. Indiferent de cât de bine eu știam araba în Siria sau, nu știu, acolo, bun, Germania, în Germania nu m-a ajutat deloc. Da. Oricum, chiar și în România, în București, tu ești de timpul încordat când vorbești cu alți oameni. Pentru că niciodată nu știi și cuvânt nu coincide, și expresie tu n-ai spus corect, linia melodică, tot asta cumva. Aici, indiferent de satul în care eu nimeresc, eu știu să deschid cu cheia inima la oricare om în 3 cuvinte sau în 3 fraze. Și la apă, da, și la vom mahală, și ne-au mai murit, și nu s-au mai căsătorit. Da. Și gata, este un fel de cod care îți spune că tu ești de-al nostru, știi? Și el funcționează foarte ușor. Da, eu cred că a fi a nostru, te greu să te integrezi peste hotare. Nu există, nu am văzut eu om care să spună. Poți să te integrezi doar dacă toți îți veniți. De exemplu, într-o comunitate în Canada, unde toți sunt emigranți. Și ei îți creează un fel de comunitatea lor în care cu anumite reguli. Dar acolo deja tu ești la un nivel foarte superficial conectat cu toți.
Pentru că fiecare vine din background-ul lui și sunt oameni care fac grupulețele lor, chinezii cu chinezii, coreeni cu coreeni. Și moldovenii, dacă sunt puțini, trebuie sau cu românii sau cu ucrainenii, cu rușii sau cumva, știi? Își găsesc și un fel de comunitate de asta cu tăți. Noi adoptăm politica, noi cu tăți suntem prieteni, știi, hotare. Da, sunt diferite strategii. Eu știu moldoveni care evită toți moldovenii că se integrează. Știu moldoveni care numai înconjurați doar de moldoveni și deja mixul ăsta care nu își face reguli și se uită la oameni. Dar eu înțeleg ce tu spui, că tu cauți rădăcinile astea. Eu nu știu dacă noi suntem gata poate să-i dăm o încercare și noi încă n-am hotărât, asta eu nu anunț, dar noi, eu am câteva chestii care mă țin, știi? E ca sistemul de educație, de exemplu, eu îl prefer clar că în Spania, eu văd pe copiii mai relaxați, nu stresați. Eu îți garantez, tu și în Moldova ai să plângi după adoptarea de părinți. Nu-ți face nicio grijă. Nu, ne gândim că poate o idee ar fi, știi cum, un proiect educațional tot al nostru. Dacă am făcut în Kiev, de ce nu aici? Dar asta e așa, trebuie chiar să te dedici long term, că vrei să faci școala ta. La 20 de ani, prietenii se adună și zic, dă să facem un bar. Și barul nostru, școală, și la 40 de ani lumea se adună, hai să facem o școală normală pentru copiii noștri. Și la 60 ce să facem? Sistem de sănătate. Sistem de sănătate tare bună. Nursing home. Asta e cea mai mare problemă. Eu sper că să vă întoarceți. Mie îmi place valul care se începe cu întorsăturile astea. Și cu cine vorbim chiar acum? Cu Mătrăgună, alea cu Mătrăgună. Da, tot sunt. Azi vorbeam despre asta, pentru că vorbeam despre sistemul medical. Am o temă care vuiește și n-a să o abordez aici, e despre mortalitatea infantilă și mortalitatea copiilor până la 5 ani, dar să o abordez într-un alt tip de formare, cumva, într-un alt tip de analiză, mai plină de date. La moment trebuie acumulat date, pentru că concluziile, ipotezele sunt diferite și, mă rog. Și am vorbit cu el și el tot s-a întors. Da? El s-a întors definitiv din Canada. Face acum, dar nu vreau să povestesc planurile lui. Dacă vrea, a venit și a povesti el. Și îmi place că, iată, oamenii ăștia care cumva se manifestă public în diaspora și sunt activi tot timpul, cumva, iată, pe tine eu te urmăresc de mult, pe dânsul tot îl urmăresc. Și evaluați cel puțin posibilitatea să stați aici. Și eu cred că noi putem să dăm vina pe Rusia, noi putem să dăm vina pe corupție, noi putem să dăm vina pe multe chestii, dar asta n-a să ajute să transformăm țara, să aibă niște sisteme normale, actuale, eficiente de gestionare a treburilor statului. Și ce se întâmplă în Moldova este că statul, după criza din anii 90, a luat o decizie foarte prostească să nu plătească funcționarii publici. Pur și simplu să-i țină în sărăcie lucii. Respectiv, la stat au început să lucreze oamenii cei mai rău plătiți. Și eu nu zic că muncă ei tăți și mai răi oameni. Nu, din contră, acolo sunt și cei mai buni oameni care au decis ei pentru bani puțini să dedice viața statului. Pentru că noi și societate normală sunt oameni care ei vor să slujească comunității. Și nu contează dacă asta e Tuvalu, Tahiti sau, nu știu, Elveția. El face asta nu pentru salariu, nu pentru bani, dar pentru că el știe că sistemul trebuie menținut, pentru că de asta depinde, iată, numărul de copii născuți vii, numărul de copii care rămân vii, educația, calitatea, deci sunt așa oameni, dar sistemul nu îi încurajează, din contra, ea lungă. Și ce aici s-a întâmplat ultimii 10-15 ani în toate sistemele, medical, polițienesc, judecătoresc, educațional, în protecție socială, în autorități publice locale. A fost, pe de o parte, noi ne-am deprins că acolo calitatea serviciilor e mică, că acolo așteptarea de la angajat e mică, că acolo faptul că tu ai o funcție e lipsit de valoare. Adică un șef la stat, când cineva face o barabață, el nu e în poziție, eu te dau afară, pentru că sunt 5 oameni care abia așteaptă să se angajeze. Dar el în poziția, dacă eu îl dau afară, chiar pentru barabața asta, eu cum ați găsesc cineva să lucreze? Și iată, tot faptul că noi singuri ne-am creat capcana asta, în care eu încerc
care îți duce în jos, spirală care îți duce în jos, ea trebuie oprită radical. Și noi trebuie să înțelegem toate sistemele astea, ele pe noi ne deservesc. Și noi nu putem să construim ziduri înainte în jurul casei noastre și de la asta să apară școală bună, să apară ambulanță rapidă și eficientă, să apară un medic foarte bun sau să apară un judecător care, în caz că vin hoții și ne fură tot, ne apără interesele. Deci nu. Problemele sunt comune. Nu există soluții individuale la problema Republica Moldova. De acord. Și salarii mai bune în sistemul public, eu cred că... Nu că mai bune, trebuie să fie cele mai bune salarii. Mai bine să ai de 10 ori mai puțini funcționari publici, dar care să aibă 3.000 de euro pe lună, ca să fie luptă, bătălie. Și deci cu pentru AI-ul să funcții. lucrez. Poftim? Și cu AI-ul să Cu AI, cu roboți, cu camere, cu... Ești de acord. Ca să păzești pădurile de furturi, ți nu-ți trebuie 400 de pădurari. Nu-ți trebuie. E suficient să pui camere și să ai un sistem de intervenție și 3 echipe de intervenție care vin și opresc orice tăieri. Și după asta tu ai companii private la care le dai curățările astea ca să nu fie incendii. Asta e tot. Și să gestionezi lemnul cel care e acolo. Adică modul în care noi perpetuăm existența unor sisteme ineficiente și o populăm cu un anumit tip de oameni, cu un anumit tip de management, cu un anumit tip de așteptare, este tot rezultatul unor decizii concrete pe care noi le luăm zi de zi. Și într-un moment, noi trebuie să spunem, ok, resetăm sistemul. Pentru noi merităm ca așa gen de abordare. Dar tu ca să fii profesorul ăla în, să zicem, Copanca, care organizează în modul ăsta o întâlnire cu părinții, ca părinții să iasă de acolo cu un grad de înțelegere a rolul lor educațional mult mai mare și cu încredere absolută în școală și cu bucurie că copilul lor își duce la așa o școală. Tu n-ai să vii acolo cu 6.000 de lei sau cu 8.000 de lei. Dar asta e minim. După ce doar ești acolo, știi? Și asta e altă întrebare. Cum noi putem să-i trăinuim? Nici nu ține de 6.000 sau 8.000 de lei, dar ține de faptul că tu nimerit acolo, pe tine să te mănânci tățășii din jur, înțelegi? Sistemul, modul în care sunt directorii, toți directorii de școli, că dacă ne uităm, directorii de spitale, ei au un anumit tipaj, o anumită abordare de management. Și abordarea asta nu este pentru că noi, ca oameni, suntem răi în Moldova. Suntem la fel ca toți oamenii. Se ajunge la așa tipaj de management a instituțiilor de stat pentru că noi creăm sistemul și incentives-urile, da? Încurajările. Și noi încurajăm un anumit tip de oameni care să aibă un anumit tip de comportament în funcțiile astea de răspundere. De acord. Și recent cu Mike mi-am discutam, sortează gunoi acasă, știi? Și văd că chestia care sunt deșeuri de astea organice, aruncat un plastic. Spun, mic, cum plasticul ăsta? Spune, dar și contează dacă eu le arunc, vine mașina și le epitete, știi? Zic, nu, stai, dar este acolo la 2 km de noi, ne-am dus cu mașina și au chestii separate în care le arunci și spune, da, dar oricum îți duci tot într-o groapă. Eu spun, ascult, chiar și dacă e așa, eu cred că e responsabilitatea ta, tu să faci corect pentru tine. Lasă-i să le unească toate împreună sau asta să n-aibă niciun rezultat, dar tipa, atâta timp cât noi nu pornim o idee că noi vrem să reciclăm, pentru noi asta este important, noi asta o facem, n-a să schimbi. Ce sfat ai avea tu pentru viitorii tați? E că la noi s-ar putea să se uite niște oameni care în următorul jumătate de an sau 3 luni sau peste o lună, eu să devină prima dată tată. Și trebuie să știe. Ce e val, că valul trece. Eu cred că tot primii ani sunt cei mai complicați, dar de asemenea sunt cei mai formativi și mai frumoși. Eu cred că eu ce îmi dau seama este că copiii sunt continuarea noastră, a ceea ce noi facem bine și rău. Violența verbală, glumele ne la locul lor, în general cum noi ne atârnăm și vorbim despre unele chestii, asta se vede în noi și după asta eu le văd tot mai tare și mai tare, de exemplu, în copiii mei. Și îmi dau seama unde eu n-am putut să opresc, de exemplu,
chestiile negative, unele vicii ale vorbitului, unele chestii care le am și îmi dau seama că trebuie altfel. Și una să spunem, știi, la copii, nu stați în device-uri atât de mult, dacă ei pe tine te văd numai în device. Și zic, citește, dacă tu acasă niciodată nu citești. Știi? Și eu cred că, uite, acesta ați dat seama că you lead by example și că ceea ce tu faci este ceea ce copilul tău îți devine super important. Să-ți dai seama înainte că el să nască și pe cât e posibil să te schimbi înspre bine. Eu, din experiența mea, observ că interacțiunea cu copilul e mai intensă cu cât el e mai mic. Pe măsură ce el crește, copilul, deja rolul tău e tot mai diluat și diluat. Din motive diferite. Unul, pentru că creierul lui deja e ocupat cu alte chestii, el deja unele lucruri le știe. Doi, el interacționează cu alți copii și învață de la alți copii mult mai mult și mai repede decât de la maturi. Trei, că sunt mulți maturi în jur, îi poate vorbi, poate citi, să uite la... Dar asta mă duce la concluzia că în primele zile timpul petrecut cu copilul e cel mai important. Primele luni și după asta primul an. Primii 3. Este o carte, după 3 e prea târziu. Da, știi? este tehnica asta japoneză în care... Nu știu că eu scris-o directorul de la Siemens din Germania și genul ăsta, că el are o idee. Autorul e japonez, în orice caz. E japonez? Dar asta nu înseamnă că el nu putea fi directorul Siemens din Germania. Dar am uitat numele, eu am citit cartea aceea. Bun, acolo e o teorie că cumva până la 3 ani se formează 90% din ceea ce un copil are ca mod de a se comporta, caracter, cunoștință și strategii de viață. Nu, cu niște studii care demonstrează unele legături de-astea neuro... Pe că eu o să mai fac un pas și spun, dar din aceștia 3 ani, primul an e mai important decât al doilea și al treilea și primele luni sunt mai importante decât următoarele. Am o istorie. Și este discurs public. Parțial amuzantă. Am văzut-o prin a treia față, adică nu direct mi-a spus, dar cineva zbura în avion din Moldova în Barcelona. Și a povestit la asta de alături, care după asta mi-a povestit o istorie că părinți moldoveni, copiii cresc și se duc la școli în Spania și tatăl l-a răcănit la copil, poate că și l-a mai înșfăcat, eu nu știu, adică nu nimic agresiunii de asta directă, dar ăsta nu l-asculta, nu știu și ăsta l-a mai zgâlțâiet, eu nu știu ce a făcut. La care asta a fost văzut de câte niște vecini, a fost spus la serviciile sociale au venit și mai scurt i-au pus, l-au separat pe tată de copii timp de 1 an de zile. Wow. Și că această mamă povestea că, nu, îți dai seama, știi? Spune că noi trebuie să închiriem 2 apartamente. El are drept să vadă copiii numai acolo, o oră pe săptămână, sub supervizie și nu știu ce. Și clar că copilul îi pare foarte rău ce s-a întâmplat, pentru că el își iubește tata, dar, cum să zici, ai făcut acest pas și uite, și noi stăm și ne gândeam cât e asta de... E asta bine sau nu, știi, e o metodă prin care să-ți înveți părinții că noi nu acceptăm nici chiar așa. Pentru că asta e un fenomen de prevenție. Omul acela e ca povestea în avion, cazul ăsta, și cineva a auzit alături. Îți dai seama, el povestește asta, dar mă 100 oară. Asta e așa un șoc și așa o traumă că el povestește și el posibil că previne niște comportamente violente la zeci de familii, sute de familii. Deci uneori statul când face intervenții de astea, el e intenționat, mai ales prima, a doua, aduce aminte cazul acela din Norvegia. Când sistemul norvegian a luat 5 copii de la o familie română și în România a fost mare scandal. Că un tată bătea copiii și au venit și au luat toți 5 copii și i-au lipsit de drepturile părintești. Și s-au început probleme totuși, 5 copii ei din familie. Și acolo tot a fost abuz, pentru că după asta s-a analizat cazul și ăla și el. Tot a fost un caz în care s-a mers tot timpul pe partea extremă de interpretare a legii. Dar mie mi se pare că genul ăsta de cazuri pivot
ele sunt esențiale în demararea unei schimbări de comportament social. Când tu spui, gata, asta nu e normal. Nu e normal să bați copil. Punct. Și da, eu știu că ceea ce este normal se schimbă. În fiecare an, în fiecare 10 de ani. Înainte era normal să bați tot și să primești bătaie. Eu țin minte la club, în sat, știlețe. Deci eu nu știu, eu nu sunt sigur dacă era normal. Adică eu nu sunt sigur că, de exemplu, a arunca cu pietre în femei, chiar dacă este normal în unele țări, înțelegi? Nu înțeleg dacă asta vreodată poate fi normal. Adică eu nu știu, eu cred că există unele un fel de reguli care sunt veșnice, știi? Care plutesc în aer de moralitate și de etică și ele cutumele se schimbă, dar eu nu, e și greu, de exemplu, să accept că ar fi normal așa să faci. Chiar dacă societatea acceptă și face și e parte din cutumă. Aici deja vorbim de viziunea asupra vieții, asupra lumii. În tradiția europeană, viața este cea mai mare valoare. Dar asta nu este o tradiție valabilă în toate societățile și în toate timpurile. Mulți oameni care veneau pe pământ, ei căutau să moară în luptă pentru că asta era o moarte demnă. Nu știu, după asta mai revin. Sau 1000. Nu contează. Nu contează. Tu, în momentul ăsta, decizia de acum, tu o iei în baza unei convingeri care o ai. Și atât diferența asta între europenii de acum, care nu există nicio valoare pentru care ei să jertfească viața, să lupte până la capăt, ea și dă Rusiei puterea pe care o are în Ucraina. Pentru că și rușii și ucrainenii, ei știu că există o valoare pentru care e ok, să duci și să bați. În Europa, să-l spun un italian, el să apere Veneția, dacă ajung rușii în Veneția, el se mută în Torino. Dar nu, eu cu spaniolii vorbeam, pentru dânsii ideea că ei să-și apere Spania în caz de ceva. Și cu tine? Eu n-am idee de armă, eu sunt Acum, asta nu înseamnă că ei sunt răi și rușii sunt buni. Da. Nici de cum. Eu pur și simplu spun că viziunea asupra lumii, asupra vieții, asupra cine sunt eu, știi, și ce moarte eu aleg, și în genere, dacă eu aleg moartea sau nu. Pentru că noi toți să murim. Dar foarte puțini oameni spun, uite cum eu să mor. Sau uite cum eu vreau să mor. Știi? Puțini au răspuns la întrebarea asta. Și sunt viziuni diferite. Eu recent am reprivit filmul ăsta Apocalipto, al lui Mel Gibson, despre civilizația Maya sau... Nu știu dacă l-ai privit. Nu. Cu Mel Gibson, el mă tin câte rolurile le-a luat, de la Iisus până la... Da, el e interesant regizor. Nu să intrăm în detalii, dar este scena asta când pe o piramidă de asta stă marele preot și nu știu cum să exprim cumva ca YouTube-ul să nu aibă probleme, dar face ceva cu niște oameni, după care o părți din oamenii ăștia cad jos, rostogolesc pe scările și ele în mod demonstrativ și în baza la asta ei au diferite, interpretează, știi? Voința zeilor. Okay, da. Bun, getodacii. Da, fix așa, cu aruncatul în săgeți. Da, conform Daciadei, de Dabija tot așa făceau, aruncau oamenii de pe munte ca să vadă dacă zeii sunt pozitivi sau negativi. Respectiv, este o problemă cu valoarea vieții filozofică. Este, dar eu, vezi, pentru mine e greu să spun că asta era normalitatea, să bate copiii într-un timp. Așa erau timpurile. Da, era normal. Și era acceptat. Absolut, da. Dar... Nu știu, tot timpul poți să inventezi așa o problemă, de exemplu. Tu sau bați copilul tău azi și el înțelege că există o limită la ce el poate să facă, sau el ajunge Hitler. E ca îți garantează, vine Sfântul Petru și zice, uite, azi dimineață tu te uiți în oglindă și îți spui, eu trebuie să bat copilul așa că el să înțeleagă că a greșit. Sau el a sușit de 7 milioane de oameni peste 30 de ani. Noi dacă am ști, dar nu trebuie 7 milioane de oameni. Trebuie să fie, de exemplu, hai să nu vorbim, dar sunt oameni dependenți de droguri, de exemplu, care iau droguri care te distrug sănătatea și te fac să te tochești între ele. Și tu știi că tu poți să oprești asta acum sau gata, nu mai oprești. Și poți să oprești numai cu bătaie. Da, e că vine Sfântul Petru și zice, nu, ascult.
Vine Sfântul Petru, zice. E că nu mă cu bătaie. Și faci tu? Ascult, eu m-am întâlnit cu un monah din Tibet. Așa știu. Și el povestea, el era un fel de ministru al fericirii, nu știu cum. Dar în Bhutan asta. În Bhutan, da. Deci, dar cum ai fost în Bhutan? El a venit în Kiev, prin s-l-a chemat ca parte din Ministerul Fericirii. Și noi eram la o cină și el povestea despre cum ei bat copiii în școlile lor. În cadrul lecției de fericire? Și îi spuneam, cum poți fi atât de spiritual deschis, să vorbești despre cheltuieli, despre educație, despre fericire, despre cum noi trebuie să ne conectăm și în același timp să accepti că în școlile voastre e ok, inclusiv în ziua de astăzi, să bați copilul care ceva a greșit. Și el spune că, ascultă, disciplina este de asemenea super importantă și este unica manieră prin care noi putem să o punem. Uite, la mine nu se lipeau ideile astea cum poți să... Aici sunt două variante. Dar aparent chiar și monahii, adică eu asta spuneam, că chiar și preoții spirituali. Dar tu înțelegi că vine un preot spiritual din Himalaya, că Bhutanul nu Tibet. Și el îți spune lucrul ăsta și tu oricum ai orgoliu să te consideri superior lui și să zici, chiar și tu ești prost față de valoarea, iată, sistemului meu de a vedea lumea. Nu, pentru că mie mi-e greu să conceptualizez că eu aș putea să mă bat copiii. Eu am fost bătut și e cât am zis. E normal, da. Nu e normal, nimic nu e normal. Tot în copilărie tu inevitabil traumezi copilul tău, ca părinte. Și asta e cel mai bun lucru care tu poți să-l faci. Și nu că e cel mai bun lucru, dar e un lucru inevitabil care tu îl faci. Și indiferent de scenă, noi nu știm doar momentul când omul acela, de exemplu, copilul poate să se simte abandonat. Tu poți să stai cu dânsul alături de copilul tău permanent și într-un moment de uitare la supermarket să zici, am uitat să iau sarea ca vin? Și tu te duci, îl leși în rând la 4 ani. Și tu faci 2 pași, iei sarea și vin înapoi și acele 10 secunde copilul se simte abandonat și el după asta să aibă un complex de abandon pe toată viața. Și tu poți să leși copilul 16 ani să duci în Italia și el să nu aibă complex de abandon. El să meargă pe altă cale, trauma la dânsul să plece altfel. Nu există nici Buddha, părintele cu tata lui Buddha, fix problema asta avea. El se gândea, uite, în lume există atâtea, eu o să fac copilul meu o grădină întreagă. Toți slujitorii o să fie fericiți, bogați, bine hrăniți, sănătoși. El nu o să vadă numai o grădină frumoasă și educație bună. Și ce s-a întâmplat cu dânsul? El a ieșit și a văzut moartea, bătrânețea și suferința. Înțelegi? Nu poți să-l păzești. Nu sunt așa garduri că să te păzească pe tine de soarta ta. Și atunci trebuie mai relaxat așa. Copiii iau calea lor. Da, ei să aibă traumele lor. Da, ei să povestească despre tine la psiholog. Oricum. Da. Ce n-ai face? Așa că e ok. Nu, în sensul ăsta, nu a câta generații de moldoveni noi suntem nebătuți de părinți. Prima, cred că. Tu ești prima, la mine e ca tine capăteți. Nu, e că mine așa mă mai atins, dar nu bătaie. Dacă lasă spune eu. Nu, până la 5 ani jumătate încă nu am avut momente de astea, dar bun, eu clar că eu nu pot să nu-mi imaginez. Dar și la noi relația e altfel, nu știu cum. Sunt momente grele, orice copil are tantrumuri, orice copil are a lui. Da, e greu așa. Scrieți în comentarii dacă vă bătut părinți și cum a fost. Eu cred că trebuie să vorbim despre asta. E că câte emisiuni tu ai avut în care oamenii vorbeau despre cum pe dâns și-au bătut părinții? Nu, eu n-am văzut, dar... Poate un fel de Planeta Moldova, iar putea acolo să intri în detalii, știi, cu... Mie nu-mi place ei sunt români, nu sunt moldoveni. Cum adică? Cum adică sunt români? Strategia de bășcălie, ea nu este specifică moldovenilor. Noi când avem o problemă socială, noi nu avem reflexul ăsta de a face bășcălie, cum e în România. Acolo energia asta se transformă într-un fel de umor în asta. Hai mă, știi? Este așa un vibe. Și funcționează la dânsul asta, funcționează. La noi nu avem asta. Dar noi avem vreo metodă de
Da, asta în primul și în primul rând asta e aprinderea pailor în cap. Deci victimizarea și atragerea atenției cât e rău. Da? Când omul începe să povestească problema lui în termeni cât mai negativ, de victimă, știi? Avem asta. Și asta se vede peste tot. Deci oamenii ies, încep să jălui. Tu chiar poți să te întâlnești cu un om și el să începe să jălui. Adică asta e așa de contraintuitiv pentru unele culturi. Sunt culturi în care ți-ți merge rău și tu povestești că tot e bine. Ca să nu pierzi respectul social, încrederea altor oameni în capacitatea ta de a rezolva probleme, știi? Și ei când ajung aici, mai ales ca americani sau japonezi, știi? Și vin moldoveni, e că de o zi e angajat. Așa, tot e rău. Nici nu ne sprimește. Nu pot. Și acasă, tu știi ce probleme eu am? Dar pe drum. Și îi uit la asta și înțeleg, ce face o vârstă? El și de... Deci noi suntem o națiune în depresie, știi? Și nu ne dăm seama. Că asta e altă temă care nimeni nu discută. Depresia. Asta se discută. Da? Asta se discută. La femei sau și la bărbați? Ai auzit așa bărbați care sunt în depresie? Sau la noi dacă ești în depresie, tipa, e-te mâini stripaniți sau cum. Da, e că încerc să ne aduc aminte de bărbați care povestesc depresia lor. Nu știu un caz despre cineva care... Eu am povestit la Titania. Eu la Titania am povestit vreo 20 minute despre asta. Dar asta e unicul caz care eu nu știu. Cred că m-a povestit cineva. Știi cine? Este podcasterul ăsta, cum o cheamă, care s-a despărțit de prietena lui și show mare. Am uitat cum o cheamă. Cu barbă așa. El tot vorbește despre, așa mai sincer, mai deschis, despre trăirile lui bărbătești. Este care cu Katie Black. Nu. Eu prima dată n-am auzit zilese și Katie Black. Dar el nu-i podcaster, ok. Scuză, Katie. Nota 2. Podcastul Nota 2. Nota 2, da. E că să te uiți. Cușnir îl cheamă, da, Cușnir. Da. Și el așa e foarte deschis la a spune cum că el lui e greu. Dar cam asta, da. Crezi că trebuie să începem? Dacă vrei să plângi, uite. Nu. Eu mă gândeam ca nație, știi? Uite, eu lucrez cu mulți tineri gândindu-mă la ce să fac ei mai departe în viață, ce opțiuni au, cum de direcționat, cum de găsit. Și de multe ori, eu nu știu, eu văd un shift generațional care s-a produs în ultimul timp, pentru că sunt două tipaje. Ori lor absolut nimic nu le-e interesant, ori sunt care tot le-e interesant și nu știu cum să aleagă, știi? Și e foarte rar când cineva este foarte specific și spune, uite, nume topicul ăsta. Dar de multe ori, această lipsă completă de interes, eu cred că de asemenea este o trăire interioară care ei nu pot, mai ales băieții e tare greu să vorbească, tipa, nu e greu sau că părinții pun presiune pe mine sau că nu vreau asta să fac. Băiețelul ăla care un an o sta pe iarbă, poate el își revine. Poate? Asta care băiețelul, mă că noi am grăit înainte. Noi înainte la școală, da. Că nu să înțeleagă. Hai povestește, dar istorie așa, că eu nu știu. Nu mai este aici. Nu, da, școlile alternative din Israel, da. Poate? Bun. Eu nu știu cât timp a trecut. Cam ne apropiem de sfârșit. Că eu mai mult de o oră jumătate încerc să nu fie, nici n-am idee cât. Dar eu cred că tema asta e foarte interesantă. Eu tare sper voi să faceți o școală în Moldova. Dacă dovediți într-un an jumate... Avem primul la... Eu nu știu cât a scos, te pentru elită, nu știu. Dar să ne strângem tot neamul câte... Nu, noi am vrea să începem cu niște tabere. Asta e unul și doi, spun că eu lucrez mult cu tineri și în Moldova eu văd și că eu lucrez cu mulți ucraineni și tare interesant că oricum ucrainenii mai mult se gândesc să rămână acasă. Și unul că există acest spirit de și într-adevăr țin la țara asta și o iubesc și-s gata, știi, să lupte pentru dânsa și așa mai departe, dar mulți dintre dânsi și ideea de a învăța peste hotare, ei există și definitiv ei o analizează, dar cu o idee că eu și acasă mă-și întoarce, ceva își deschide, ceva își face.
A noștri am impresia că noi suntem din start, nu știu cum setați cu Iona. Cu toate că am auzit că cifrele de numărul studenților în universitățile din Moldova tot crește și crește. Și că sunt mai mulți care sunt. Eu tot cred că se trezesc colegii moldoveni și încep să înțeleagă că... Deci universitățile devin mai bune, mă gândesc, mai noi, mai... Și în străinătate universitățile devin mai problematice și mai rele Mai și scumpe. viața e mai grea, da. Și aici oportunități mai multe după absolvire pentru moldoveni. Poate. Dar și cum ajuți tu un tânăr, că dacă se uite cineva care încă nu a decis ce facultatea să iei? Este vreun algoritm sau niște principii sau ce trebuie să facă un om care el nu știe la ce facultate să meargă? Și... Eu recomand tot timpul să începi cu un test. Eu am folosit multe teste, până la urmă noi l-am creat pe a nostru și avem o platformă în care îi pot să treacă un test și să primească un raport. Eu pot spune și link-ul dacă vrei. Da, spunem link-ul. bigfish.careers. Testul, el nu-ți spune direcția sau profesia exactă, el îți spune ce skills, aptitudini tu ai și unde aceste aptitudini cele mai bine se aplică. Cel mai renumit test e probabil testul numește RIASEC, făcut de domnul Holland, care este folosit în toată lumea. Dar... Domnul Holland a fost președinte Franței sau? nu cred că el s-a ocupat cu asta. Și el spune, uite, după litere, el spune dacă tu ai un caracter care este mai realist sau mai investigativ sau mai artistic sau mai social, mai antreprenorial sau mai convențional. Deci că diferența, de exemplu, între antreprenorial și convențional, eu de obicei eu explic prin mine și fratele meu. Adică noi suntem ambii oameni la care cumva s-a primit că noi ne-am alipit și lucrăm în lumea business-ului. Numai că eu am business-ul propriu și startup-er. Eu cred că el mare de răs. Dar Victor s-a alipit la o companie, pentru că lui îi place structura, îi place lucru. El e ok să lucreze la 9 la 5, el e ok să aibă boss deasupra lui. El e mai flegmatic așa, să minte. Da, și el ești, dar eu nu pot. Mie e greu, de exemplu. Eu am această dorință de a risca. Victor mă sună uneori și spune, ascultă, vrei să ducem în vacanță copii? Eu zic, super idee, hai. Eu spun, ok, 14 martie 2028. Zburăm în... Eu zic, Victor, eu mâine nu știu unde să fiu, da? Și că aceste diferențe de personalitate și de skill-uri care tu le ai, ele se pliază pe unele clustere de profesii, mai bine sau mai puțin bine. Și în dependență de direcțiile care tu le vrei, există planuri educaționale, gen, trebuie să te duci la universitate în general, sau nu. Nu tot timpul eu recomand că e benefic să te duci. Dar și eu mai n-am bine... vrut. Eu n-am vrut. Și m-am pus. Nu, am să schimb o leacă. Tot e mai greu să nu te trimat la universități părinții. Eu consider că asta este încă... Eu cred că în scurt timp asta o să devină complet... Dar cel mai bine ca să testezi, uite, că chiar dacă înțelegi direcția, eu încă nu sunt sigur dacă asta este de ajuns. Și cel mai bine de a testa asta este de a face un fel de mini-internships, mini-task-uri, înțelegi? Adică spunem că tu vrei, nu știu, business development, adică mulți vor să ducă în business development, da? Și îi spun, ok, hai să găsim un case, nu știu, ce-ți place? Cosmetic. Hai să găsim un brand de cosmetică sud-corean, care tu ai vrea să-l aduci în Moldova. Și pentru asta trebuie să faci o analiză a pieței, să te gândești cum îți vorbești, să faci un pitch. Și uite, când eu dau așa task la copii, sunt unii care revin peste 2 zile și spune, Arcadi, boring, în general, nu vreau eu așa cu ceva să mă ocup. Și sunt alții care stau 6 ceasuri și lucrează la o prezentare, că să ne facă mie. Și ei fac prezentarea asta și ei sunt așa de fericiți și le întreb, dar ce nu ți-a ajuns? El spune, încă o leacă de timp. Și spun, nu ok, poate că e că noi am găsit un domeniu în care you're enjoying it, adică ți-ți place, tu cu asta te ocupi. Și că ideea asta de mini-practici, mini-internships, ele în general, adică cum Deci și să fac copiii la care tot le e interesant și să primești tot pe toată gama. De a înțelege unde e asta hobby, unde e asta talent și dacă el chiar vrea cu asta să înveață, să facă din asta bani. De obicei asta se întâmplă cu arta. Că știi, tare mulți le place arta sau să cânte sau să fie actori, știi? Și întrebarea e dacă tu vrei din asta să generezi, să-ți legi toată viața ta în jurul asta sau tu poți să ai un job ca accountant, ca contabil, dar după job să te duci să ai cercul tău de dans în care faci performance, în care te scoți și asta nu necesar trebuie să te duci anume în direcția asta.
Și uite, separarea între talent și misie în viață, vis-a-vis de hobby, interes, ele tot sunt importante. Noi facem parte din chestii care e motivația în viața ta la un job. E poate fi, de exemplu, financiar și stabilitate. E poate fi, eu vreau să mă dezvolt tot timpul. I want to keep growing, da? Adică eu vreau un job în care... Eu ne aduc aminte de mine la 18 ani. Copilul ăla și omul ăsta, nici o decizie care el putea să o iei, nu putea să fie relevantă pentru omul ăsta de aici. Deci tu ai făcut friș pe ce ai făcut? Nu, eu am făcut jurnalism, după asta limba și literatură arabă la Damasc și apoi filozofie. Dar toate trei au fost cumva, nu au fost esență, a fost un fel de petrece timp. Da, că eu oricum mă ocupam, în centrul atenției mele erau cu totul alte lucruri. Tot timpul ăsta. Nu există metodă de asta 100%, dar clar că poți să-i aduci mai pe aproape. Testul 1, 2, eu tare recomand să lucrez cu oameni și înțeleg eu ca om care vând inclusiv servicii de asta, nu despre mine vorbesc. Eu cred că, uite, copiii au, înțelegi, înainte părinții erau o leacă mai buni la a recomanda. Pentru că stau... Știu și să da, viitor, da? Faci jurist, doctor, economist sau ceva în finanță care era direcție și nu știu, cam asta. După asta a apărut IT-ul, da? Du-te în IT, că acolo-s banii, holy grail, să scoți. Și a dispărut IT-ul. Și amu nimeni, înțelegi? Pe mine părinții mă sună și spun, băi, noi vrem, noi simțim că trebuie să-i recomandăm ceva, dar noi nu știm ce. Noi nu știm dacă... Eu, de exemplu, nu tare cred în profesia... Ok, eu nu cred că să dispară complet profesiile, eu cred că ele se schimbe. De exemplu, profesia de avocat, care înainte era super sigură și eu cred că ea n-a să dispară definitiv, dar numărul de oameni care lucrează în asta o să scadă. Eu știu cum fac. Eu fac altfel. Eu nu mă leg de profesiile actuale, viitoare sau trecute. Pentru că eu înțeleg că asta e un fenomen pentru umanitate foarte recent. Toate profesiile 200 de ani nu erau. Dar creierul uman, abilitățile umane, societatea umană, ei există, nu dacă ei Homo sapiens sapiens, 200.000 de ani, dacă ei și ceilalți, care toți a noștri, ei vreo 10 milioane de ani. Care sunt abilitățile, de exemplu, din epoca bronzului? Nu, ceva manual, ceva realistic, care cu mâinile faci. Vânător, vraci, șaman, sau și mai era acolo. Erai conducător meșter, de trip ceva. Erai meșter, făceai ascuției arme, da? Abilitățile de atunci, ele sunt cele și noi putem face referință acum și ele o să fie veșnic a oamenilor, într-un fel. Nu că veșnic, dar schimbarea o să fie încet. Dacă ceva nou mai apărut. Dar în principiu, ce înseamnă acum avocat? Asta înseamnă omul acela care îți duce înainte la negocieri între triburi, ca să nu fie război. Sau care se duce la șeful tribului și spune că, uite, se comportă nedrept. Da? Deci asta înseamnă un om care vorbește elocvent, care poate convinge. Deci tu nu trebuie să te gândești, eu vreau să fiu avocat. Trebuie să te gândești, eu vreau să-mi dezvolt abilitatea mea de a convinge alți oameni. Și ai să ajungi tu în jurnalism, ai să ajungi tu influencer, ai să ajungi tu politician, ai să ajungi tu avocat, asta nu contează. Abilitatea aceea de bază, care deja era în epoca bronzului, ea se manifestă prin tine. Dar profesiile astea, care ca azi el e tester front-end, scuze-mă, asta nu ține de abilitățile esențiale care tu poți sau poți nu ți le dezvolți. Nu poți zici, eu azi îmi dezvolt abilitățile mele de tester front-end. Nu. Da, dar vezi că când tu alegi să te duci la universitate, trebuie să alegi chiar din această abilitate de negociere. Dacă te duci la jurnalism sau te duci la drept sau te duci la relații, în general nu înțeleg oamenii care se duc la relații internaționale, pentru mine asta este un mister de ce se întâmplă acolo, dar... Mai ales relații economice internaționale. Dar sunt metode, da. COB, Port Shanghai, gata, tu știi. Știi care sunt la copii top profesii? Știi că eu știu. Care? Influencer. Da, unul. Influencer, politician. Da, eu nu vreau politician. Cântăreț.
Nu, asta tot e influencer. Tot e Nu, influencer. unii sunt bani rapizi, bani curg peste tine. Developer, Nu. startupper. Nu, și mai ușor. Aici trebuie să lucrezi, trebuie să ai idei, să-ți construiești echipe, să faci site-uri, să Hacker. Nici nu, aproape. Ești aproape. Criptovalut. Crypto Kings. Ai Crypto Kings. Eu când îi întreb ce vrei să faci, Crypto King. Crypto King. Să bag în cripto. Am Și influencer, da. E că, uite, așa două. Mai în calitate de Crypto King și influencer, pot să le spun la toți că e decizii greșite. Dar sunt profesii interesante. Noi ne-am vorbit mult de ele. Știi, eu cred că noi, viteza cu care noi ne schimbăm, ce o să fie în 5-10 ani, eu cred că lumea arată. Și eu sunt de acord cu tine, multe să rămână, să se întoarcă la basics. De exemplu, există om care te ajută în experiențele virtuale. Care poate să-ți recomande, like, how do you experience 3D, virtual world, care poate să creeze lumea acolo, în care tu să-ți construiești. Asta nu e profesie. Dar cum adică? Profesia e ceva ce presupune maestrie. Înțelegi? Că este un lemnar. El face din lemn chestii care tu n-ai să le poți face. Acolo și lumi poți face în virtual world. Acolo e... Eu am o fată care a învățat la universitate, care știi ce face? Face show-uri de fashion în Dubai a caracterelor din jocuri. Deci imaginează-ți că asta... Acolo merg omuleți din Minecraft îmbrăcați în diferite costume și ia în stadioane, înțelegi? Știu, da. Da, este, nu Minecraft, dar este Roblox. Roblox, da. Roblox, Skin-uri, da, dres, ceva show, ceva. Bun, pe această notă confuză, Arcadi, mersi mult că ai venit. Ție, mersi. Că ai venit în genere și e mult de lucru, mai ales în domeniul de educație. Eu chiar cred că experiența ta și capacitățile tale trebuie să cași. Sperăm. Mersi mult. Da, Doamne ajută.